Venit pe canalul meu la Zemil. Astăzi suntem la Dunăre cu prietenul meu Ionut. Salută! Și astăzi ne plimbăm cu bicicletele. Facem sport. Da like și subscribe la canalul meu ca să mai facem și partea a doua. Hai, let's go! Hai să mergem! Și am ajuns aici în pădure cu alune avea casă 3 pisici. 3 pitici. De la Dunăre, fraților. Și ne plimbăm pe aici să vedem cum e, dar mie mi-e frică să nu fie cacal ceva, nu știu. Aia mi-e frică mie. Vedem și Dunărea să vedem cum e, dacă tot am venit. Dacă tot am venit pe aici, să vedem cum e. Ce-am găsit aici, bă? Ce e asta? Ce să băi, frate? Bă, am găsit ceva stupid aici. Ce e asta? Ce? Pe ce nu mai ai voie? Pe cine a pus aici? Bine, hai să... Hai. Să învățim dracu ceva. Stupid, dracu. Am ajuns aici la Dunăre. Am ajuns aici la Dunăre. Dăm jos un pic. Am venit cu berea, nu așa degeaba. Vede cum este la Dunăre. Se vedeți că a căzut apa. A scăzut apa. Prietenul meu știe, nu știi că a scăzut apa? A scăzut apa. Nu. Ia uitați, acolo a scăzut apa. Nisipa, ce era? Aici mai venea și eu la pește. Da, mai venea el la pește. Eu nu. N-am cu pește. Dar deocamdată am venit pe aici să vedem cum este pe aici. Nu știu. Uite că prietenul meu a fost aici. Dar hai să mergem înapoi să vă arăt și pădure. Sepci, am găsit sepci aici. Ia uitați. Sepci. Ia uite ce am găsit aici, sepci. Sepci. Ne vedem, la revedere. Că s-aude ceva, nu fie cineva.